Salut și bine v-am găsit la un episod din Tube Tycoon. O să continuăm de unde am rămas. Făcusem seria Lego Hobbit, ultima dacă nu mai amintesc bine. Azi ne-am propus să începem o nouă serie. Nu se pornește în spune. Una de asta. Nu mi-a zis Grand Theft Vehicle. Că ar fi Grand Theft Auto. Și aș crede și eu că ar fi destul de bun și adecvat pentru abonați și de astea. Grand Theft Vehicle îl cumpărăm că avem destui bani. Vedem câți abonați și câți oameni și câți bani o să se uită la el și câte comentarii. După mine deja e bine. Wow, e mai bine decât la restul jocurilor. La jocul ăsta Pelica nu o să renunț la jocul ăsta, sigur. O să-l fac praf, nu o să îl mai dăm niciodată. Tot ce trebuie să faci în jocul ăsta e să termini tu Steam-ul și tot felul. Nesimțitul. Super tare. Uite, ăștia îmi dau mie pentru ăsta Career. Uite, Basic Vlog, îmi dau ei taguri. Nu taguri, pentru taguri mi-am amintit. Îmi dau pentru taguri, tagurile lor. Hai fac și un tag. Mai băgăm gaming. Cu tagurile ei foarte puțin bani. Așa. Lasă-mă și pe mine să filmez. Scuzați-mă de dificultăți. Da. Vezi că-l spargi. Murim cu tot. Hai, ba. În fine. Ba e. Vorbim despre ceva. Da. Mișto. Uite, plecăm mai repede. Și luăm mai multe vizionari. O, tare. Se pare că Pelica asta prinde. Uite, cât mai mulți îmi trimit mail-uri cu taguri. Dar noi trebuie să terminăm Pelica asta. Interesul lui la jumătate.
În fine, destul de bine. Eu mă gândesc să rămânem ca serie permanentă cu World of Peaceful. Și ca să începem și noi așa serie nouă. Mă gândesc așa să le mai facem la rând. Bine, se pare că noi am început să facem mulți bani rău. Terminăm așa direct cu portalul. Așa, asta nu e publicat. Dați-mi probleme. Filmează. Că uneori nu filmez și mi-apare că îmi filmez pe cerculețul ăla Mobizen. Bad look. Bad look și ție.
Dacă vă place seria, nu uitați să apăsați butonul de like. Și la revedere. Că meduzele pot fi găsite în toate oceanele? Ia uite ce mare este! Aici este tatăl gărilor, are peste Deci, nu s-au wow! Știai că universul consistă de miliarde de galaxii? E că, în de recent a estimat că, bine, acest lucrat de galaxii. Atâta bucățile mici de alge și spăci. Ah, da, haide, să mergem! Atenție vizitatori! Muzeul se va închide în 5 minute. Nu! Nu se poate închide! Suntem atât de aproape! Stai! Nu! Nu poate închide cu mașina auto! Stai! Ți-am spus că vom vedea acel aligator și nu plecăm până nu reușim! Cred că am aflat! Cine acolo? Bine, Inive! Haide, pe aici! Wow! Oh, uite! Îi poți vedea coada! De ce se ascunde? Trebuie să-i atragem atenția! Hei! Salut, aligatorule! Te rog, ești acolo! N-ai nimic de acel aligator! Așteaptă aici, bine? Vino afară! Am un serviciu pentru tine! Alo? Ce vă prezent să mă chemați? Alo? Ce se? Copiii din ziua de azi irosesc bună dacă te desfășoară. așa. Courier. Acum avem de ales ori ăsta. Ăsta n-am putem cum. Ori ăsta sau ăsta. Ăsta îmi face intro la canale. La canal. Da. Nu mă ajută prea mult. Ăsta care mă face să iau bani mai mulți. Voi alege ăsta și după vedem cum evoluează lucrurile. În Battlefield nu am energie. Oricum, episodul de azi aici se termină și la revedere.